Sunt onorat că am posibilitatea să prezint cuvântul Domnului în fața acestei grupe de rugăciuni, în această casă a Domnului. Eram cândva, cu vreo 2 ani în urmă, într-o localitate din Oltenia, în Caracal, unde am avut privilegiul de a ține o predică. Am invitat mai mulți prieteni și cunoscuți din localitate, printre ei o rudă bună de-a noastră, care, după predică, a rămas profund mișcat de modul în care a văzut că se desfășoară activitățile în casa Domnului și mi-a spus că ar dori să-i fac o invitație într-o biserică plină. Deși nu era prea mare biserică acolo, totuși, cam cum se întâmplă mai peste tot, bisericile noastre nu sunt pline. Dorința lui asta era, să asculte cuvântul Domnului într-o biserică plină. Din cântările prezentate, a reținut una pe care doar am ajuns acasă, a început să o conspecteze. Deci, cât de miraculos este cuvântul Domnului pentru cei care îl ascultă, chiar pentru prima dată. Mesajul de astăzi l-am intitulat Bucuria și pacea Domnului Iisus. În seara plecării spre jertfa de sine, Domnul Iisus Hristos a ținut ca ucenicilor săi să le dea o ultimă lecție. În afară de dragostea sa, pe care a revărsat-o asupra lor cu toată căldura și cu toată generozitatea sa, Domnul Iisus a ținut să le mai prezinte încă 2 lucruri. Prin aceasta dorea ca să împrăștie acea apăsare care se crease în mica lor adunare la anunțul Domnului Iisus Hristos cu privire la jertfa sa, la modul în care ucenicii o să se comporte atunci când vor fi puși la o grea încercare. Domnul Iisus Hristos le-a vorbit despre bucuria și pacea sa. Le-a oferit bucuria și pacea sa. În Ioan 15:11, cuvântul spune așa: V-am spus aceste lucruri pentru ca bucuria mea să rămână în voi și bucuria voastră să fie deplină. Iar în Ioan 16, deschidem Sfânta Scriptură, cei care o avem la noi. Deci în Ioan 16, citim de la versetele 16 la 24. Peste puțină vreme nu mă veți mai vedea, apoi iarăși peste puțină vreme mă veți vedea, pentru că mă duc la Tatăl. La auzul acestor vorbe, unii din ucenicii lui au zis între ei: ce înseamnă cuvintele acestea? Peste puțină vreme nu mă veți mai vedea. Și apoi iarăși, peste puțină vreme mă veți vedea, pentru că mă duc la Tatăl. Ei ziceau: deci ce înseamnă aceasta? Peste puțină vreme. Nu știm ce vrea să spună. Iisus a cunoscut că voiau să-L întrebe și le-a zis: vă întrebați între voi ce înseamnă cuvintele peste puțină vreme nu mă veți mai vedea. Și apoi iarăși peste puțină vreme mă veți vedea. Adevărat, adevărat vă spun că voi veți plânge și vă veți tângui, iar lumea se va bucura. Vă veți întrista, dar întristarea voastră se va preface în bucurie. Femeia când este în durele nașterii, se întristează pentru că i-a sosit ceasul. Dar după ce a născut pruncul, nu-și mai aduce aminte de suferință, ci de bucuria că s-a născut un om pe lume. Tot așa și voi. Acum sunteți plini de întristare, dar eu vă voi vedea iarăși. Inima vi se va bucura și nimeni nu vă va răpi bucuria voastră. În ziua aceea nu mă veți mai întreba de nimic. Adevărat, adevărat vă spun că orice veți cere la Tatăl în numele meu vă va da. Până acum n-aș eu nimic în numele meu. Cereți și veți căpăta, pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Domnul Iisus
I-a văzut pe ucenicii săi că erau foarte triști. Le spusese că, și totodată le-a spus că întristarea lor nu le va trece, ba dimpotrivă. Vor fi cuprinși de tângui, vor avea o mare încercare la care ei nu vor face față. Ba mai mult, unul dintre ei îl va trăda. Domnul Iisus le oferă ucenicilor ceea ce ne oferă și nouă astăzi. Bucuria sa. În marea lui dragoste pentru ei, știa cum se vor comporta, deși știa cum se comporta, El le oferă bucuria sa pentru liniștea lor interioară. Pentru mine și soția mea, această bucurie a venit cu puțin timp în urmă. L-am cunoscut pe Dumnezeu când unii nu mai credeau că am să mai fac pasul acesta. Ceea ce trebuie să vă spun și să recunosc și să-i mulțumesc din toată inima lui Dumnezeu, că am avut privilegiul să mă nasc într-o familie de creștini. Părinții mei, oameni simpli, de la țară, erau foarte vorbioși. Tot timpul m-au învățat ca să-mi creez, să-mi duc viața în armonie cu principiile morale, principiile creștine. N-am uitat niciodată cuvintele Bibliei pe care tatăl meu mi le rostea, așa cum putea și el în simplitatea lui. Și spunea în felul acesta. Și că învață pe copil calea pe care trebuie să meargă și când va bătrâni, nu se va bate de la ea. El a învățat să citească carte după Sfânta Scriptură, după Cartea Cerului, așa cum frumos îi se mai spune. Convertirea mea a suscitat multe întrebări, îndeoseb din partea prietenilor, a cunoscuților, a rudelor, cu întrebări de genul: de ce? De ce eu? De ce acum și mai ales de ce la biserica aceasta? O biserică restrictivă în care ai terminat cu așa zisele plăceri ale vieții, ești îndoctrinat, așa mergi încorsetat după niște principii stricte, așa, și nu te mai poți bucura de viață. Lucrurile au stat cu totul altfel. Am avut prilejul de a face o retrospectivă a vieții și mi-am dat seama că nu întâmplător am ajuns eu la Dumnezeu. Dumnezeu, pe tot parcursul vieții, mi-a fost de un real folos. Mi-a venit în ajutor atunci când eu aveam efectiv nevoie de El. În perioada comunistă nu era ușor să fii creștin. Dar era foarte dificil să fii ofițer al armatei române și să fii creștin. Aproape era imposibil. La un moment dat eram șef de stat major într-o unitate militară din Făgăraș și mi s-a propus să fiu comandant de unitate. Atunci când erai promovat în funcție, se făceau cercetări. Cercetări nu în familia ta din orașul în care îți desfășoară activitatea, ci inclusiv sau nu numai aici, ci și în familia unde te-ai născut. Eu știam ce înseamnă acest lucru și mereu căutam ca să evit promovările în funcție. A fost trimis, mi-aduc aminte, un capitan, am trimis și o soția în localitate, însă a întâlnit mai mulți oameni, să n-a putut să evite întâlnirea cu primarul localității, care a spus: doamne, n-am ce să-i zic acestui om. E un băiat cu minte, însă părinții lui sunt adventiști. Fratele lui este adventist. Nu-și lasă copiii la școală. M-a sunat soția, am venit imediat în localitate și am început să-l rog pe tata: pune-te în situația mea. Îmi pierd serviciu, mă dau ăștia afară din armată. Într-o unitate militară operativă, nici măcar ca soldat adventist nu poți să vii. Sau soldat cu părinți adventiști. Dar aminte, eu, șef de stat major de unitate. Tata era pus într-o situație teribilă, între mine și fratele meu. Toată noaptea s-a aruncat la Dumnezeu. Eu, supărat, am trecut într-o cameră alăturată, n-am avut somn deloc. Spre dimineață vine tata, mă bate pe umăr: fiule, cum zice el,
să nu-ți faci nicio problemă. Și nu să nu fac problemă, tu îți dai seama ce se întâmplă. Dumnezeu mi-a răspuns spre dimineață la rugăciunile mele. Nu vei păți nimic, dar nu numai acum. Reține toată viața ta de militar, nu vei păți niciodată nimic pentru că ești fiul unor adventiști. Ține minte la ce spun eu. Am plecat bombănind, m-am urcat în tren, am ajuns la unitate și așteptam pe znodământul. A venit acel capitan și îi spune: tovarășe Maior, ce are primarul cu dumneavoastră? Uite ce minte primarul. Și că ar fi părinții adventiști, frate cu tare, păi, omule, nu minte. Asta este realitatea. Dar nu uita că ai 3 copii și tu. Cum să vă fac eu dumneavoastră rău? Și mi-a făcut o notă de relație de mă putea pune ministru, așa de frumos a scris acolo. La rândul, peste puțin timp, când a venit Revoluția și eu l-am ajutat, dar a ajuns acolo unde și-a dorit el. A fost primul răspuns la rugăciunea lui tata, lucru care pe mine m-a pus serios pe gânduri. Nu mă rugam la Dumnezeu, decât asistam la rugăciune care le făcea tata, de altfel nici nu pricepeam, nici Tatăl nostru nu știam prea bine. Și am văzut ce înseamnă puterea rugăciunii. Lucrul acesta m-a marcat pe întreaga mea activitate. Au rămas apoi mai multe funcții, am avut în total 17 funcții, am înaintat așa în grad și funcție și am ajuns până la gradul de general în armata română. Au fost multe alte episoade, multe alte situații în care Dumnezeu m-a ajutat. După Revoluție, aici vine problema foarte importantă. Când nu mai era acea constrângere. Nimeni nu-ți mai zicea nimic, trebuie să fii adventist, baptist. Ce-ți doreai tu? Deci nu mai era nici o problemă. Cu toate acestea, încercări de a merge la Domnul au fost foarte multe. Foarte multe. De fiecare dată găseam o scuză sau mergem la an, amânam. Mi-aduc aminte de Moise, când s-a dus la Faraon în plaga a doua, când erau broașteri peste tot pe Faraon, în pat peste în cămară, și când întreabă când să îndepărtez broaștele acestea, așa, mâine. Deci Faraon, în loc să zică, acum el vrea mâine, așa și eu. Tot amânam, mâine, să îndepărtez broaștele păcatului din viața mea. În sfârșit, în 2010, îndemnat de soție, m-a trimis la prima biserică adventistă. Am ajuns acolo, m-am uitat, nu intra, nu ieșea nimeni. Nu precis, aici nu e casă de rugăciuni. Așa, mă duc acasă. Dacă nu intră nimeni, o fi o casă particulară. Deci, așa, a venit acasă. Din nou, sabatul următor, soția m-a trimis. A 3-a oară, erau minus 15 grade, m-am rugat la Dumnezeu și am zis, Doamne, dacă vrei să intru în biserica asta, fă să se deschidă ușa aia. Eu nu știam la ce oră să mă duc. Nu mă duceam în timpul serviciilor divine. Și n-am terminat bine rugăciunea și Dumnezeu mi-a răspuns ca lui Ezechiel. În acea fracțiune de secundă s-a deschis o ușă, un copilaj s-a uitat în ochii mei. Am plâns, mi-au dat lacrimile, am intrat în biserică și n-am mai ieșit de atunci din casa Domnului. Așa. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că a avut atâta răbdare cu mine. Am venit în casa Domnului și inima mea și a soției mele, așa, inimile noastre sunt cuprinse de o mare bucurie. O mare bucurie. Îmi pare rău că nu l-am cunoscut mai dinainte pe Dumnezeu. Foarte multe din necazurile vieții le-aș fi trecut altfel dacă Dumnezeu era la cârma vieții mele. Multe din greșelile trecutului nu le-aș fi făcut. Poate și făcut altele, așa cum de altfel am și făcut. Și ăsta e omul. Dar, cu siguranță, viața mea ar fi fost mult mai ușoară dacă îl cunoșteam pe Domnul, dar mai ales, mulți dintre colaboratorii mei ar fi aflat de Dumnezeu și poate, știu eu, viața lor a fost astfel schimbată. În Ioan 16, cu 32 la 33, iată că vine ceasul ce a și venit, când veți fi risipiți fiecare la ale lui
și pe mine mă veți lăsa singur, dar nu sunt singur, căci Tatăl este cu mine. V-am spus aceste lucruri ca să aveți pace în mine. În lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Iar în Ioan 14 cu 27 citim: vă las pacea, vă dau pacea mea. Nu vă dau cum vă dă lumea, să nu vi se tulbure inima, nici să nu se înspăimânte. Am putut experimenta în viața mea pacea lui Dumnezeu. Eram foarte bolnav, foarte bolnav. De-a lungul întregii mele vieți, am fost o fire posac. Un om care își crea probleme din orice. Dacă nu erau, mi le cream eu. Așa. Un om care despica firul în patru. Un om care zâmbea extrem, extrem de rar. La ieșirea la pensie, un colonel mi-a și spus: domnule general, eu niciodată nu m-am văzut zâmbind. Iar soția mea, mai în glumă, mai în serios spunea: toată viața m-am străduit să te fac să zâmbești. Nu reușea. Lucrul acesta și-a pus amprenta inclusiv asupra sănătății mele. Am venit la Dumnezeu, am simțit ce înseamnă bucuria și pacea sufletească. Îngrijorările, planurile vieții, le-am pus la picioarele lui Dumnezeu și am putut în felul acesta ca gândurile mele să fie luate, dar tot ce înseamnă mele să fie îndreptate către cer. Eram la Cuzavodă, la un seminar, la care au fost invitați ofițeri, maiștri militari, subofițeri, din toată armata, din SRI, din poliție, adventiști. Am lucrat la planul seminarului, mă gândeam că o să vină niște oameni în vârstă. Le-am făcut cuvântul la fiecare dintre cei care erau potrivit planului să ia cuvântul. Am avut o surpriză extraordinară, că printre cei mai în vârstă eram eu. Toți erau tineri, unii chiar foarte tineri, și ne-au povestit cât de mare este bucuria pe care o trăiesc ei la Domnul. Cât de mare, cât de mare ajutor, cât de mare este ajutorul pe care îl primesc de la Dumnezeu. Un frate, un subofițer din Brașov, ne spunea că avea probleme mari la unitate. Unele unități, deși trăim în libertate creștină, sunt aproape Sodoma și Gomora pentru zilele noastre. Omul acesta era foarte mult chinuit de către comandant pe considerentul că este adventist. Și l-a introdus de serviciu chiar sâmbătă. S-a rugat de toți colegi, nimeni n-a vrut. Și a spus comandantului: domnule, dați ordin, nu pot înțelege, sunt adventist, nu pot să încalc legea lui Dumnezeu. Am 2 copii, știu că mă dați afară. Nu pot, îmi dau demisia, n-am încotru, dar nu pot să fac de serviciu. Și a plecat acasă să-și scrie demisia și a doua zi a spus că nu face serviciu. În centrul orașului a primit un telefon. Băi, omule, tu vei intra duminică de serviciu, pentru că cel de duminică s-a îmbolnăvit subit, așa, și n-am găsit pe nimeni duminica, așa că faci duminica și am găsit pe altul să facă sâmbătă. Și am căzut în genunchi, avea vreo 2 metri omul ăsta, am căzut în genunchi cu mâinile către cer. Îi mulțumeam lui Dumnezeu cât de mare este Dumnezeu. El îți vine în ajutor atunci când îi cer acest ajutor. Bucuria pe care ți-o dă Dumnezeu este o bucurie imensă. Mergeam deseori la țară și mă tot întâlneam cu un fost coleg de școală elementară. Laud: băi, băi, ce fericit, bă, sunt. Băi, ce fericit. Băi, l-am cunoscut pe Dumnezeu. Băi, nu-ți dai seama, număr zilele să vină mai repede sabatul să mă întâlnesc cu Dumnezeu. Și nu veneam acasă. Spune soții: uite, mă întâlnesc cu omul ăsta, cu băiatul, cu colegul ăsta. Bă, n-am pomenit. Este o bucurie nefirească. El are de vreo 7-8 ori pensia cât a mea. Atât de fericit de omul ăla și noi ce facem? Scriam tot timpul, umpleam agendele, să luăm aia, să renunțăm la aia, să... Omul ăsta e bucuros de nu mai poate. Până atunci era un alcoolic, că îl știau cu toată un alcoolic, în șanță îl culegeam mereu soția.
Și noi l-am cunoscut, măi, pe Dumnezeu, înțelegem, l-am cunoscut pe Dumnezeu. Așa este bucuria când îl cunoști pe Dumnezeu. Cei care poate ne ascultă, poate ne privesc, îi îndemn să facă acest pas. În pofida unei teribile împotriviri care o primesc. Avem vecin o fostă învățătoare, l-a cunoscut pe Dumnezeu, știe foarte bine Evanghelia, știe că ziua sabatului este ziua 7. Femeia aceasta nu poate să-și înfrângă această, reținere teribilă de la cel rău ca să urmeze calea Domnului. Am adus-o pe sus mai mult, și am luat-o, am adus-o în casa Domnului, i-a plăcut foarte mult. Foarte mult i-a plăcut. Chiar a avut mai multe discuții cu preotul. Noi ținem toate zilele specifice la nu știu ce sfinți, la ziua Domnului. De ce nu ținem? Și în sfârșit am înțeles că a luat hotărârea de a veni la Dumnezeu. De ce oare nu vin oamenii la Dumnezeu? Nu vin la Dumnezeu pentru că nu-L cunosc pe Dumnezeu. Mi-a plăcut și îmi place să-l citesc pe unul dintre mari scriitori care consider care a fost Octavian Paler. Citeam în ultimii ani ai vieții sale, omul acesta nu-și mai găsea deloc sens în viață. La un moment dat spune, dacă aș ști că dincolo de viața asta mai e ceva, fie și iadul, aș fi mai liniștit. Vă dați seama ce zbatere era în inima acestui om? Era de preferat să știe care parte de iad, dar să știe că nu dispare pentru totdeauna din universul ăsta. Și spune că se zice că Dumnezeu ți apare în viața ta atunci când ai nevoie de El. Și că nu e adevărat. Eu l-am căutat, dar nu l-am găsit. Mă veți căuta și mă veți găsi. Dacă mă veți căuta cu toată inima. Eu numai atunci l-am găsit pe Dumnezeu când l-am căutat cu toată inima. Tema bucuriei este dezvoltată pe larg în Sfânta Scriptură. În Psalmul 23:6 spune așa: dar fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Cât de mare era bucuria lui David când se afla în preajma Domnului. În altă parte spune, alerg la casa de rugăciune. Noi alergăm la casa de rugăciune. Citeam într-o altă carte, spunea că într-o țară, în Coreea de Sud, atât de mare este afluența către Dumnezeu a celor oameni, încât au fost și-au făcut centre de închinare la marginea localităților, unde se adună mii de oameni. Și un pastor spunea, doamne, curios, am fost curios, l-am sunat pe un prieten de acolo, pastor, să mă conducă și să văd un asemenea centru de închinare. Întâmplarea a făcut că în noaptea aceea a fost o mare furtună. Mulți oameni au murit în furtuna aceea. Eu m-am pomenit, credeam că nu mai vine nimeni. La hotel a venit șoferul, m-a dus acolo și eram curios dacă vor fi vreo 2-3 în sală. Dacă nu, spunea el, dacă nu mi se rezervau locuri, nu mai găseam loc. 4.000 de oameni se rugau. Se rugau în fiecare dimineață între orele 5 și 7. De acolo plecau la servicii. Și l-am întrebat, de-a zis, păi cum reușiți ca fiecare dimineață la ora 5 să fiți prezenți? Am învățat să ne culcăm mai devreme. A fost răspunsul sau. Vineri noaptea, spre sâmbătă, toată noaptea o petreceau în rugăciune. N-aș putea spune că același lucru facem și noi astăzi. Urmarea, 30% în acea țară sunt protestanți și neoprotestanți. Sunt oameni care l-au cunoscut pe Dumnezeu. Vedem astăzi ce se întâmplă și în țara noastră și în alte state în care Dumnezeu nu este prioritatea vieții. În versetul 4 din Psalmul 27 face David o frumoasă mărturisire. Un lucru cer de la Domnul și îl doresc fierbinte. Aș vrea să locuiesc
toată viața mea în casa Domnului ca să privesc frumusețea Domnului și să mă minunez de templul Lui. Toată viața vrea el să-și o petreacă în casa lui Dumnezeu, în templu. David, el vrea să se întâlnească cu Dumnezeu și nu putea să o facă altfel decât la templu. Se știe că izraelenii, ca să întâlnească cu Dumnezeu, mergeau în templul Domnului. Când acest templu a fost distrus de către Nebucadnețar, o mare durere a fost în rândul tuturor. N-aveau unde să se mai întâlnească cu Dumnezeu. Criza aceasta este exprimată foarte concret în Psalmii 42 și 43, care trebuie să fie citiți împreună. Acești psalmi vorbesc despre experiența iudeilor din exil. În Psalmul 42, versetele 1 și 2. Încep cu niște cuvinte foarte frumoase, care mie îmi plac cel mai mult. Cum dorește un cer izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Sufletul meu însetează după Dumnezeu, după Dumnezeu cel viu. Când mă voi duce și mă voi arăta înaintea lui Dumnezeu? Cât de mare era bucuria în prezența lui Dumnezeu. Problema noastră e cu totul altfel astăzi. Domnul Iisus Hristos i-a spus femeii din Samaria, când s-a întâlnit și am văzut la școala de sabat, la întâlnirea cu femeia de la fântâna lui Iacob, că nu mai este nevoie de templu, așa, cu toate ceremonialele lui. Astăzi te poți închina lui Dumnezeu, indiferent de locul în care te afla. În Ioan 4:23 știm. Dar vine ceasul și acum a și venit, când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în Duh și adevăr, fiindcă astfel de închinători dorește și Tatăl. Eram în statul major general, aveam în structura pe care o conduceam și secția de asistență religioasă. Erau preoți și sunt, și acum, ortodoxi, catolici, Alianța pentru Evanghelie, baptiști. Un preot baptist, n-am să uit toată viața mea. Un om extraordinar. Fusese capitan în armată, s-a îmbolnăvit de leucemie, doctorii nu i-au mai dat decât 2 luni de trăit. El a hotărât ca să lupte în continuare, dar pe un alt plan, pe un alt front. A hotărât să se facă pastor. A trecut foarte multe obstacole. În primul rând, ca să te faci pastor, trebuiau 4 ani de școală. El a reușit în 2 ani. Ca să fii pastor, ca să te accepte acolo, trebuie să fii sănătos. El era bolnav. Și descrie într-o carte a lui cum trecea toate barierele, că am vorbit fratele de bariere. Toate barierele le-a trecut cu ajutorul lui Dumnezeu și el căuta să mă convertească pe mine, să vorbească de Dumnezeu, eram șeful lui. Și spunea, Domnule Gea, nici nu vă dați seama ce mare bucurie este în sufletul meu. Vedeți, eu, un serv al diavolului, secretar de partid din armată, am ajuns să fiu serv al Domnului, pastor. Și m-a trimis Dumnezeu nu ca un bolnav de cancer, m-a trimis ca pastor al său, capelan militar, așa, ca să vorbesc cu oamenilor cât de mare, așa, este dragostea lui Dumnezeu față de noi. Să știți un lucru, am încetat să mai iau și tratament pentru boală. Pentru că eu cred că această boală a fost crucea mea. Și această cruce, pe măsură ce înaintez în vârstă, crucea nu mai duc eu, o duce tot mai mult El. O duce Iisus. Pe omul acesta n-a murit de cancer. A trăit mult timp după aceea, a avut o altă complicație. Am văzut un om care, într-adevăr, îl iubea pe Dumnezeu. Un om care trăia viața lui de credință. Așa se întâmplă cu cei care îl caută din toată inima pe Dumnezeu. El atât lumină a avut, dar a trăit în plin credința sa. Am citit o carte
Bunătatea se intitulează de Iosif Tzon. Vreau să vă citesc un scurt fragment ce spune atât de frumos despre bucuria sufletului, despre bunătate în prezența lui Dumnezeu. Fă-ți din Dumnezeu sursa desfătării tale. Caută să-ți înveți inima să se delecteze în Dumnezeu. Când vei realiza acest lucru? Când inima ți se va umple de frumusețea și de bunătatea lui Dumnezeu, atunci vei constata dintr-o dată că toate celelalte dorințe ale inimii tale păleși devin nesemnificative. Să-ți delectezi inima cu Dumnezeu. Lucian Cristescu a scris recent o carte între viață și moarte. El ne descrie acolo o poveste de viață petrecută în Lupen, pe Valea Jiului, împreună cu niște prieteni au mers să viziteze o soră care de peste 40 de ani locuia într-una din blocurile de mineri. Sora suferea de un cancer necruțător. Un cancer care medicii nu-i mai dădeau nicio șansă. Când au intrat în casă, au găsit o femeie plină de viață. O femeie care radia de bucurie. O femeie care vorbea într-una despre Dumnezeul fericirii sale. Secretul bucuriei sale, o explica, își petrecea 3 ore în rugăciune în fiecare zi. Și spune, când stătea pe genunchi înaintea Mântuitorului, puterea lui Dumnezeu o înălța. O umplea de fericire, îi dădea energie pentru o zi întreagă. În biserică era activă și misionară, nu ca un canceros în așteptarea morții. Și ceea ce este extraordinar, e fabulos chiar. Întâmplarea s-a petrecut prin 1973. Sora Mansi trăiește și astăzi și are 83 de ani. Ce poate să facă Dumnezeu cu un slujitor al Său. Un slujitor cu care Dumnezeu avea planul Său. Și cu noi Dumnezeu, cu fiecare dintre noi Dumnezeu are un plan al Său. Am vorbit de bucuria inimii atunci când ai ales să stai în prezența Domnului. Și în ascultare și în smerenie să-L urmezi. Să ne amintim de dezastrul din viața lui David atunci când a păcătuit. El a fost realmente zdrobit și îndurerat. În Psalmul 51, versetele 11-12, nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel Sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și sprijină-mă cu un duh de bunăvoință. Lui David îi lipsea cel mai bun prezența lui Dumnezeu. David dorea bucuria mântuirii, să nu cumva să-i fie luată din inimă această stare sufletească. El constatase că păcatul îți leise de puteri. David a fost un mare păcătos. În același timp însă el a fost un mare păcăit. Pocăința lui l-a dus la salvare. Dacă nu se pocăia, David își pierdea și credința, își pierdea și mântuirea. David însă s-a pocăit. Spune că bucuria Domnului este tăria voastră. Așa îndemna Neemia pe iudei, după cum ne spune Ezra în cartea sa, în cărțile lui Moise. Bucuria lui Dumnezeu este putere. Am experimentat puterea rugăciunii chiar în viața mea. Am îmbolnăvit grav. Au zis medicii, găsiseră o boală incurabilă. M-am speriat, dar dacă nu eram creștin, sunt convins că muream de boală de inimă. Muream de altceva. Am căzut în genunchi, m-am rugat la Dumnezeu și am plecat spre spital la un specialist. Și am spus lui Dumnezeu, Doamne, nu-și cer viață, cum i-a dat lui Ezechiel. Nu-și cer viață, să-mi prelungești viața. Vreau să-mi demonstrezi și mie, deși am puțin ani de credință,
Demonstrează-mi și mie că mi-ascult rugăciunea, că-ți fac simțită prezența așa în viața mea. Vreau ca specialistul la care merg să-mi spună cuvintele: Domnule, v-au speriat degeaba. Aparatul nu indică nimic. Ecograful nu indică absolut nimic la rinichiul dumneavoastră stâng. Am ajuns acolo, i-am spus despre ce este vorba, m-a spus la un ecograf foarte performant și mi-a zis: domnule general, v-au speriat degeaba. Exact cuvintele lui Dumnezeu. Mi-au dat lacrimile. Dom'le, v-au speriat degeaba. Rinichiul dumneavoastră nu are nici măcar nisip. Așa, dar aminte ce au zis ei. Așa, n-are nimic. Dar inima omului face loc în doială. Bă, dar dacă s-a potrivit, dacă s-a nimerit să zică la exact cuvintele care l-am rugat eu pe Dumnezeu. M-a trimis la ecograful central, care e cel mai performant. Și atunci l-am provocat din nou pe Dumnezeu și i-am cerut lui Dumnezeu: Doamne, încă o dată spun, nu vreau viață, nu vreau să mergeți viață. Vreau însă ca acest ecograf să nu mai găsească nici celelalte manifestări, nici alte boli care le am. Aveam niște hemangioane la ficat de se văd în avion. O malformație venoasă, de asemenea, o am de ani de zile. M-am dus parcă o văd, m-a trimis la șefa ecografului și după ce m-a verificat, mi-a zis: domnule general, ca la 21 de ani, n-aveți nicio hibă de sănătate. Eu am început să zâmbesc. Doamne, ia mai consultați ficatul. Dom'le, n-aveți nimic la ficatul. Doamne, am la ficat. Eu sunt convins că n-aveți nimic la ficat. A venit acasă și am zis: măi, să cred, Toma, mă, să cred ce îmi spune Dumnezeu, că nu am absolut nimic. Am căzut amândoi în genunchi și ne-am rugat la Dumnezeu. Și, într-adevăr, forma gravă care mi se spusese a dispărut ca prin minuni. Dumnezeu este mare. Important este să credem și să-L mărturisim pe Iisus. Într-o zi, la o închisoare din oraș, au fost aduși doi bărbați. Cum a primit ordinul, temnicerul i-a luat și le-a pus picioarele în butuci de lemn, i-a închis cu mai multe lacăte, cu pază serioasă la ușă, dar, deși luați atâtea măsuri de securitate, deși bătuseră cumplit, ochii umflați, plini de sânge, au văzut că deținuții ăștia cântau în continuu. Îi înălțau cântări de laudă lui Dumnezeu, se rugau la Dumnezeu și toți deținuții din închisoarea aceea îi ascultau. Noaptea s-a produs un mare cutremur. Ușile închisorii la toate celulele s-au deschis. Temnicerul, când a văzut lucrul acesta, a vrut să-și pună capăt zilelor. Credea că toți au fugit. Însă s-a auzit un glas care să nu-ți faci niciun rău, că suntem cu toți aici. Temnicerul, omul acela aspru, a zis celor doi care nu erau alții decât Pavel și Sila: domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Ce înseamnă manifestarea bucuriei că ești copil al lui Dumnezeu? Ce înseamnă să-ți manifesti în public lucrul acesta? Ce înseamnă să-ți trăiești viața de creștin fericit, în mod fericit? L-ascultam cu un pastor care spunea că, dom'le, este ceva nefiresc. Mă duc și predic peste tot și îi văd pe oameni că nu se bucură. Că mă uit la fețele lor, așa grave, așa zbochiniți, chiar asta e expresia lui, așa, parcă îmi pierde și mie curajul de a predica. Și mă întreb de ce? De ce oamenii nu sunt bucuroși? Pentru că ei l-au pe Iisus. Ei l-au pe Iisus. N-au niciun motiv ca să nu fie fericiți. Dumnezeu ne oferă în același timp și pacea sa. Cuvântul pace, știm cu toții, shalom, vine din limba ebraică, care însemna trăinicie, plinătate, bunăstare. În lumea antică a Orientului Mijlociu, războaiele erau foarte frecvente. Când venea un moment de acalmie, atunci pacea aceasta ducea prosperitate, înflorire, bunăstare.
Toate acestea se regăsesc în cuvântul acesta, în cuvântul pace. Toate acestea stă. În celebra predică de pe Muntele Fericirilor, în Matei 5:9, găsim exprimată o frumoasă fericire. Ferice de cei împăciuitori, că cei vor fi chemați fii ai lui Dumnezeu. Fiecare fericire rostită de Domnul Iisus aduce o făgăduință, aduce o binecuvântare. Aici e cu totul special. Împăciuitori, adică făcătorii de pace, lor li se aduce această bucurie așa specială că vor fi chemați fii ai lui Dumnezeu. Și noi suntem chemați fii ai lui Dumnezeu. Important este să nu uităm niciodată acest lucru. Să nu uităm că suntem copii de împărat. Vă spuneam de acel cetățean din Caracal. Aceasta era cântarea care a auzit-o, când a auzit el că el e copil de împărat. A fugit în balcon, a luat cartea de cântări și și-a notat. A avut influența asupra inimii sale. Ar fi multe de spus despre bucurie și fericire. Aveți în fața dumneavoastră pe un om foarte bucuros. Bucuria aceasta am împărtășit-o multor colegi de-ai mei. Unii s-au uitat la mine mirați. Alții m-au invitat să dau dovadă de mai mult echilibru în ceea ce fac. Băi, e bine că te-ai acolo, da? Vezi? Alții mi-au spus, băi, Ioane, astea sunt păcatele bătrâneții. Uneori mai luăm și razna. Așa. Sunt unii însă care mi-au dat ascultare la îndemnul pe care l-am făcut în numele Domnului. Am ținut o predică la Alexandria și am invitat toți prietenii ofițeri din oraș. În marea lor majoritate au venit. Am avut marea bucurie să vezi cum în coandă centru militar, la ieșirea din biserică, dădea pacea Domnului. Pacea Domnului cu toată biserica. Atât de încântat a fost. Așa. Avem niște prieteni, un colonel și soția lui învățătoare. Sunt pensionate cu amândoi. Au venit, îi cunoaștem înainte de a fi noi convertiți. După ce am venit la Domnul, am pus să fac o rugăciune. Nu te supăr, nu știu. Zic, băi, nu te speria, exact prin starea asta am trecut și eu. Acum am făcut un experiment, am mers la ei acasă și ne-am așezat la masă, dar el, păi, nu facem rugăciunea? Deja le-a intrat în obișnuință lucrul acesta. Și am invitat la biserică. Și au zis, păi da, Doamne, veniți voi la biserica asta. Cât de frumos, cât de încântător este. Când mai veniți să predicați, să veniți și noi? Păi de ce? Că zic, eu sunt nou în Domnul. Eu, cunoștințele mele, sunt limitate față de alți oameni care au deja facultăți câteva la Dumnezeu. Duceți-vă și în absența mea. Deci, bucuria de a-L cunoaște pe Dumnezeu este imens. Important este să ne facem această datorie, să-L mărturisim pe Iisus. Să ne arătăm bucuria și pacea care este în sufletele noastre. Și atunci ei vor veni, nu să mă vadă pe mine, pe X, pe Y, pe... Toți suntem imperfecți, fiecare avem problemele noastre. Să-i chemăm să-L vadă pe Domnul. Fie ca bucuria și pacea Domnului să nu le părăsească niciodată. Amin. Amin.